Hei toată lumea, eu sunt Patri și în acest videoclip o să vă prezint 7 seriale vizionate de mine. Topul acesta va fi unul de la 1 până la 7, 1 însemnând cea mai bun și 7 însemnând cel mai praf. Fără să mai stăm pe gânduri, să-i dăm drumul! Mamele lucrează sau Working Mom este un serial bun, sincer își merită locul, dar pe mine nu m-a prins foarte mult. Am auzit păreri, unii erau ca mine, alții aveau opusul părerii mele. Este vorba despre un grup de mame care trebuie să iasă din concediul de maternitate, așa că trec prin multe peripeții. Eu sunt la sezonul 1 momentan. Mie chiar îmi place serialul, este un serial bun de calitate. Dacă vreți să-l urmăriți, intrați în linkul din descriere și uitați! Alexa și Katie este un serial de copii, dar este foarte bun. Se pare că încă lucrează la serial și apar episoade noi. Eu l-am terminat, dar aștept episoadele. Se clasează pe locul 6, nu neapărat că nu e bun și că sunt altele mai bune. Este vorba despre o fată care începe liceu și are cancer. Ea trece peste obstacole alături de prietena ei. Mai multe detalii vă las pe voi să descoperiți. Se clasează pe locul 5. Este telenovelă care se întinde pe 5 sezoane. Părerile sunt împărțite. Majoritatea oamenilor când aud de serial îi se pare o porcărie, dar să știți că e tare. O fi un pic istor, dar mie mi-a plăcut. Este vorba despre o fată pe nume Jane, care este îngrișoară înseminată. Ea va avea un copil cu proprietarul hotelului la care lucra. În același timp, iubitul ei este revoltat. Mai multe detalii nu dau. Dacă vreți să aflați, intrați în linkul din descriere și uitați-vă! Supergirl se clasează pe locul 4. Se pare că se lucrează în continuare la el. Este vorba despre verișoara lui Superman, care nu-și folosea puterile. Până într-o zi, când ea a salvat-o pe sora ei pământeană. De altfel, și sora ei lucra la o companie care se lupta cu extraterestri. Mai mult nu zic. Dacă vreți să vă uitați, aveți link în descriere și dați play. Este super tare. Este unul dintre serialele mele preferate. The Elite sau Elita este un serial spaniol. Se pare că va apărea sezonul 4. În fiecare sezon este câte o crimă. Eu aștept sezonul 4, dar nu știu când va apărea. Serialul are la bază crima, drama și iubirea. Este vorba despre 3 copii noi la un liceu, care trebuie peripeții, cum am zis, crime și tot felul de chestii. Dacă vrei să te uiți, poți intra în linkul din descriere. Brooklyn Nine-Nine este un serial polițist. Din păcate nu va apărea sezonul 6 din el. Este vorba despre un detectiv care era foarte copilăros, până l-a întâlnit pe noul capitan. Capitanul era foarte serios. La început toată echipa era de partea lui, dar după s-au făcut tabere. Nu o să dau mai multe spoilere, cum am zis, serialul este foarte bun și este și serialul meu actual, încă mă uit la el. Eu sper să nu se termine niciodată. Tenul este cel mai bun după părerea mea. Îmi place extrem de mult și l-am vizionat de vreo 4 ori. Are 6 sezoane, nu se știe dacă se lucrează la 7. Eu sper să se lucreze și la al 8-lea dacă se poate, dar nu este un serial de copii. Este vorba despre un băiat care este mușcat de un bărcolac și transformă în unul. Își face propria haită, se îndrăgostește pentru prima oară și mai departe sunt o grămadă de animale, are la bază paranormalul și multe chestii. Deja v-am dat o grămadă de spoilere. Eu sper să vă uitați neapărat la el. Este extrem de tare. Dacă vreți ceva cu paranormal, intrați pe Tenul. Cam atât a fost cu acest top. Eu sper că v-am ajutat sau măcar ați văzut un serial care vă place și o să vă uitați la el. Sau dacă vă uitați ceva, dacă am omis ceva, puteți să-mi ziceți în comentarii sau în privat. Aveți toate linkurile de la fiecare serial în descriere. Știu că n-a fost Riverdale și Stranger Things în acest top, pentru că nici nu le-am văzut și nici nu cred că avea rost să le pun în top, din mai multe motive. Pentru că toată lumea le știe, toată lumea și așa. Am vrut să pun seriale care nu le știe
toată lumea, înțelegeți? Și na, deci ne vedem data viitoare. Bye bye! No!